cum arată și canalul. Și suntem aici cu prietenul meu bun, Răzvan. Dar arată-l pe Răzvan. Răzvin Tarchi. Nu scoate limba la cameră. Și cu cel din spatele camerei, Rareș. Și cu Ale. Salut. Și gagica lui Rareș. Da, bă! Suntem pe canalul meu. Astăzi suntem la un parc de distracție. Puteți să-i dați un follow. Uitați, puteți vedea parcul. Dă-ți de aici, dă-ți din cadru. O dudeță de bebeluși, porumbei. Uitați parcul. Hai, bă! Nu arăt copilul ăla. 3. Stați să mă dau și eu un pic mai încoace. Stați așa. Stai acolo, Ale. Și văd că ei se învârcă niște bebeluși. Mai mult, că nu se vede chiar așa. Atât. Și clar, eu nu sunt iubita lui Șerban. Cred că da, nu este. Este. Nu? Asta minte. Nu este iubita mea. Să știți că cu ea am făcut ce-a făcut. N-am făcut nimic, este o minciună, spune aberație și închide filmarea. Și și-a luat tu ceva.